Salutare lume, bine v-am regăsit la cel al 7-lea videoclip sau al 6-lea. Holy shit. Ok, am închis un prieten al meu. Și acum ne vom juca Minecraft încă un episod de single player. Azi ce ca să mirificam. Ce frumos se vede. Ok. Ce vom face noi acum? Am văzut că nu prea s-au spamat animale. Și am mai făcut aici o casă ceva. Ce este aici? Este gol. Asta așa. Stai. Să punem asta așa. Nu, asta are cărbune. Asta așa, nu? Asta mai are ceva? Așa. Bun. Vom merge să minăm. Și ușile astea ne interesează. Să luăm și sabia. Mai luăm și cărniță. Nu, să luăm de aia prăjită. Ok. Și cam atât. Sau nu? Ce vom face noi acum? Trebuie să căutăm sugarcane-uri. Da. Vreau să fac pregătire pentru enchantment table. Așa. Și aș vrea. What the fuck is this? Ce are? Trebuie să fie pe aici. Dar de ce n-ai am luat? What the fuck? Sugarcane-urile astea. Trebuie să găsim sugarcane-uri. Așa. Coordonatele. X, așa, așa, așa. Ok. Am doar. What the fuck is this? Ok. În caz că nu găsim sugarcane-uri, aș da o pauză. Și nu găsim sugarcane aici, nu? Mamă, nu găsim sugarcane. Bine că măcar capul. Uite acolo, sugarcane. Ok, dacă nu mă au bine din cauza microfonului, nu știu ce are, s-a cam dezmembrat. Are defecțiuni tehnice. Ok. Sunt mai multe sugarcane-uri acolo. Așa. Numai două sunt? Sau mai multe? Doar două, văd în Aha, sunt mai multe. Ok. Sugarcane-uri pe aici. Alea așa. Sugarcane-urile. Nimic. Nimic aici, nimic. Ok. Am găsit sugarcane-uri. Bun, casa ar trebui să fie drept înainte, n-ar trebui să ne complicăm, că nu găsim casa, o să găsim într-un. Așa.
Bă, mă bine. Bă, ești nebun. Unde ești nebun? Ia. A, să iau pește. Bun, vă face o pauză până voi găsi o casa și vom reveni. Bun, fraților, am revenit. Am uitat să vă zic, am strâns și sugarcane-urile. Am mai strâns un stack jumate de sugarcane-uri căde. Nu trebuie să fac și armură. Ca să mă bag cu zomba lui. Bun. Mi se pare că avem și piele. Oh, avem și piele. O grămadă, nu că nu avem piele. Nu avem? Nu avem. Cred că nu contează pielea. Nu contează. Bun. Hai să facem astea. Hai să facem folie. Ok, 63. Ok. 38, 64. Apoi nu s-a mai schimbat nimic, bun. Așa. Asta e cum se mai face o carte așa și așa. Ok. Ok. Wow, nu cort, mamă, Rabbit hide. Mamă, ce mă enervează. Bun. Haideți să ne mai și culcăm. Pentru că se face noapte. Și voi da o pauză până voi găsi leather, pentru că până găsesc eu animale, da. Ia, se vede un animal acolo ceva. Ok. Vom reveni. Ok, ce mă enervează că pun mereu pauză. Știi să caut o grămadă, bă! Am mers pe acolo și n-am găsit nimic. M-am întors la pe acasă, credeam că iar m-am rătăcit. Și m-am dus pe acolo. Mamă, ce era acolo? Erau numai vaci, porci și găini. Și câțiva iepuri. Se vede acolo un iepure, dar nu mai contează. Ok. Îl lăsăm pusat deocamdată, cred că o să-l tăiem pe la sfârșitul episodului. Ok. Și acum, ce vom face acum? Așa, așa, ok. Și acum, aici avem așa, aici avem tot din ăsta. Nu avem deloc lider. De ăsta e cel mai slab. Deci de ăsta nu avem nevoie. Bun. Avem nevoie în schimb de astea. Și de astea. De ăsta nu avem nevoie. Hai să scăpăm de tot ce nu avem nevoie. Hai să facem carnea. Bun. Și acum hai să facem enchantment table. Că am luat la de-astea. Aici și aici. What the fuck. Bu. Carte. Ok. Hai și încă una. Și ultima carte. Gata. Și am rămas fără foi. Mai avem 13 leatherbone. Acum. Cine ar mai trebui nou? Avem lemn? Avem de ăsta. Perfect. Mai avem un? Ce pula mea. Hai să luăm ăsta și să tăiem copacul din fața casei noastre. Chiar dacă da. Ok. Sau putem să luăm scânduri. Bun, hai să tăiem. Ok. Am tăiat și ăsta. Și acum. Hai că ne ajunge. 6, de vreo 4 zic eu. După mă face 4 de alea. Yes.
Nu o să mai faci o carte? Am uitat. Așa? O bibliotecă? Așa, mă. Bun. Una, două... Bun. Oh my god, m-a sunat cineva. Era normal să dau pe pauză. Și cum n-ai mă? Deci tu mai pe mine, mă. Cum mă tu mai pe mine, mă? Fraților. Ok. Așa. Pardon. Așa, bun. Am mai făcut așa. Și acum facem așa. Ok. Așa merge? Nu merge. Era permis să meargă. Mai avem nevoie de scânduri. Asta puțin că le-am văzut și pe astea. Ok. Că avem 5 de astea. Sunt foarte bune. Dar mai avem cărți. Așa mă merge. Așa. Așa. Și așa. Merge, mă, e bun. Ce aveți, mă? Că merge. Ok, a mers. Din plin a mers. Dar deci nu contează felul scândurilor. Ok. Bă, nu mi-e foame, mă mir că nu mi-este foame. Ba, de fapt, da, mi-e foame. Mi-am un pic foame. Haideți să mergem la vânătoare de copaci. De scânduri. Vă lua numai de ăsta negru, pentru că este foarte frumos. Ca culoare, da, e foarte frumos. Ca virgulă culoare, este frumos, el așa. Se copacul ăsta. El e înalt de fel, da. Ok. Wow. Ăsta e maricel ăsta. Ok, la fix. Ăsta nu e bun. Eu îmi dau seama după felul copacului cum e. În fine, what the fuck is this? Mamă, cred că ar trebui să vorbim și o puțin mai tare. Ce la până la urmă să facem și noi. Wow. Până la urmă filmăm și noi. Trebuie să fim mai entuziasmați. Ok. Hai să ne întoarcem, pentru că nu mai avem nici măcar topor și avem și puțin lag. Hai. Copacel, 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 copacel. Foarte. Ok, nu mai avem nevoie de nimic. Haideți la casă. Ok. Așa. Wow. Un stack și pentru niște cărți aiure. Ok, avem 11 de astea. Acum mai avem cărți. Ok, ne mai luat și cartea asta, poate o enchantez. Avem nevoie de obsidian, redstone. Avem redstone aici? Mamă, n-avem redstone. Voi merge să minez. Redstone e foarte simplu de făcut. Ar trebui să fac să împreunez lava cu apa și mi-ar da redstone. Și da. Voi face, cred că o ultimă pauză. Până voi face rost de redstone, diamond și obsidian. Ok. Am luat cele așa. Deci, cum naiba se făcea?
Așa. Și așa. What? Nu merge? Și what the fuck? Păi nu te mă redstone. Ia fi carte? Nu e nici carte. What the fuck is this? Nici carte? Ah, uite-mă! Așa se făceam aici în table. Ok. Am că n-a fost de folos. Habar n-aveau că le trebuia carte. Mamă, și diamondul ăsta am minat. De m-au găsit draci. De rest l-am dat ușor pentru că m-am dus într-o mină îndepărtată. Holy shit, e noapte. Să ne culcăm. Ok. Și acum. Unde am pune asta, măi? Să punem în cămăruța asta, cumva? Nu cred. Sau vă pune... What the fuck? What the fuck? M-am gândit de aș pune enchantment table și eu l-aș pune afară. Afară aici. Ok. Afară aici. Dacă mai trebuia unul de ăsta... Cred că aș avea o idee. L-aș pune pe casă. L-aș pune aici. Enchantment table aici. O să punem aici. Ok. Ok, dar nu avem lapis. Nu avem lapis lazuli. Am uitat de chestia asta. Și ar trebui să minăm pentru lapis lazuli. Bun. Vom pune astea aici. Aici, aici, aici. Rămân fără de astea. Fine. Aici. Da. Și încă unul aici. Dar parcă lapisul azul era ceva ușor de făcut. Era ușor de luat. Hai să luăm din copul ăsta. Să minăm. Pentru lapis lazuli. Poate găsi și diamond. Lasă diamondul aici. Între cănița ne trebuie căniță. Da, trebuie foarte multă căniță. Sau ne interesează. Nu. Da. Nu. Bun, ar trebui să facem și de astea să plantăm. Simțe. Dar nu avem apă. Da, asta e. Nu facem o găleată de apă. Găleată am? Mi se pare că am. Nu cred că am aruncat-o. Găleată. Aha, uite aici. Wow, excelent. Hai să mergem să minăm. La mine nu mai minez, pentru că n-am noroc la mine. Mergem într-o peșteră să minăm. Uite, nu sunt aici. Săgeți! Ce-am murit? Văd acolo peștera. Ok. E cam prea, nu știu, e cam prea dreaptă, așa, nu știu. Deci că a mai fost și rău pe aici. Da, n-a fost pe aici, habar n-aveam de această peșteră. Bun, fraților, filmăm deja de 20 de minute. Nu o să mă opresc aici. Am găsit deja cărbune. Sau ăsta e cărbune? Vreau să iau și niște turci la mine. Ăsta e cărbune. Ok. Ăsta e cărbune.
Mai bobul cărbune! Nu prea mai sunt. Nu prea e, dar nu mai am. Așa, vreau acum... Vreau acasă. Ok. Doar 4 de astea, mă? Hai, bă, pe bune, ești nebun. Glumești cu dumneamea. Ok. Bă, să ce-ți mi-am... Autele, mă. 17. Am că nu mai trebuie să avem 6 de astea, bă. Ok. Săgețile le las, așa, bă. Eu ce să mai fac încă un târnăcop. Și... Ăsta, mă. Hai să fac așa. Și așa. Mi-e frică să le pierd și așa le să le punem aici. Ok. Nu știu, că ne apropiem de final. Nu știu, aș mina cu voi, aș mina fără voi. Cu cei 3 abonați ai mei. Sau 4, nu mai știu cum mai aveam. Aici, perfect. Bun. Deci nu mai văd absolut nimic. Cred că mai... A, uite-mă asta. Ce? Ok. Mai făcut de unde? Încă unde ăsta? Mai avem cărbune? Nu mai e. Cred că a fost ultimul film. Ok. Sunt deja nivel 8. E perfect nivel 8. Sunt prea bun la nivel 8. Așa, bun. Să mai minăm. Ce facem aici? Ceva mereu nimic. Bun, lume, cam atât cu acest episod. Eu am fost Justin, Revoluția Justin și ne vom revedea data viitoare. Pa! Pa, pa!